Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Estera, capitolul 3. Te-ai întrebat vreodată de ce sunt în Scriptura pentru tine promisiuni așa de extraordinare? Uneori chiar ne este greu să le credem, așa sunt de extraordinare. Mă refer la promisiuni, la lucrurile care se spun despre cei care vor crede. Nici nu vreau să folosesc termenul despre creștini. Nu, despre cei care vor crede. Pentru că până la urmă ce dă acces la promisiuni este credința. Ceea ce dă acces la promisiuni este credința. Celor care vor crede. Și sunt lucruri extraordinare care se spun despre celor care vor crede sau despre ucenicii Domnului Iisus. Și în mentalitatea noastră, în funcție dacă ne-am lăsat transformat de cuvântul lui Dumnezeu sau dacă nu ne-am lăsat transformat, există lucruri care ne oferă împărăție care pentru mentalitatea împărăției este corect, este normal, nu e de fapt nimic ieșit din comun, dar pentru cel sau pentru cei care, deși am crezut, am rămas cu o mentalitate săracă, suntem șocați de ce ne oferă cerul încât nici nu ne vine să credem. O să-ți dau un exemplu. Odată vorbeam cu un șef de... Era un... avea un șef de firmă, avea o întreprindere, o societate, un tour operator, adică firmă care vinde călătorii pentru turism. Și omul acela era dintr-o țară nu foarte departe de țara mea, din Africa. Bineînțeles, era mult mai mare ca mine. Și într-o zi discutam așa și a început să-mi povestească cum el a ajuns în Franța. Era foarte deștept la școală, avea rezultate foarte bune. Așa că a primit o bursă după ce a trecut bacalaureat. A primit bursă. Deci s-a plătit biletul și prima zi când a ajuns în Franța, bineînțeles, totul era pregătit, era o cameră de hotel unde trebuia să petreacă noaptea până apoi face demersurile și se ducea probabil unde avea să aibă campus sau ceva de genul. Deci trebuia să petreacă noapte la hotel unde totul era rezervat pentru el. Ajunge la hotel, zice, sunt domnul cu tare, am o rezervare aici. Da, sigur, verificat. Camera voastră este nu știu ce etaj, nu știu ce număr. Se duce, intră în camera de hotel, e șocat. Coboară la recepție și spune, sunteți sigur că n-ați greșit, că asta e camera mea? Și să spun, sunteți domnul cu tare. Da, asta e camera voastră. Cel de la recepție a crezut că poate a găsit o problemă acolo, poate cei, nu știu, de la curățenie au uitat camera și a găsit-o în dezordine și deci l-a întrebat ce ați găsit ceva nepotrivit, zice, nu, nu e vorba că e nepotrivit. Dar era tulburat. Și se întoarce din nou în cameră. Și de ce era tulburat? Era prea frumos pentru el.
A crescut într-o localitate unde punea doar o chestie pe jos și dormea. Și acum o cameră de hotel frumoasă, luxoasă chiar. Și nu-i vine să creadă că e pentru el, pentru că e prea frumos. Povestea adevărată. Nu mai știu exact, că l-am cunoscut de mult, dar nu mai știu exact, dar dacă nu mă înșel, cred că a dormit pe jos. Era prea frumos pentru el. Deși era pentru el. Dar nu s-a bucurat de confortul patului pentru că a zis, nu, e o greșeală. N-are cum să fie pentru mine. Exact așa sunt peste 90% din noi care zicem care suntem creștini. Ce ne oferă Domnul Iisus e prea frumos pentru noi, preferăm să stăm încă jos, să ne chinuim, pentru că nu vrem să primim ce ne-a dat. Nu că nu vrem, mi se pare prea frumos. Și cu mentalitatea noastră nu funcționează, e incompatibil. Și acceptăm să ne chinuim, preferăm mai bine să ne chinuim pentru că atunci mentalitatea noastră zice, da, asta e bine, cu asta ești obișnuit, hai aici pe jos. Lasă patul, nu e pentru tine. Nu o să uit niciodată povestea asta. De fapt, când te gândești, te uiți în Scriptura, este un om care se numește Mefiboset, fiul lui Ionatan, care era la Lodebar. Și când David îl cheamă, în mentalitatea lui, știa că bunicul lui Saul l-a urmărit o bună parte din viața lui pe David. Acum David e la putere. Bunicul lui e mort, tatăl lui Ionatan e mort și David îl cheamă. Și că a mers acolo tremurând. Pentru că mentalitatea lui a fost, sigur asta vrea să se răzbună. Dar mentalitatea regelui a fost, nu mai este niciunul din casa lui Saul, ca să mă port cu el cu o bunătate, ca bunătatea lui Dumnezeu. De dintr-o parte ai un rege plin de bunătate, din altă parte ai un om, Lodebar înseamnă loc fără verdeață, adică un loc sărac. Era din cealaltă parte avea un om care a stat prea mult în sărăcie. Că atunci când David îi spune, începând de azi, toate pământurile tatălui tău, Saul, deși tatălui Ionatan, dar Saul cu siguranță avea mai multe bunuri decât Ionatan. Tatălui tău, Saul, o să ți se dai înapoi, vei mânca la masa mea. Și care este răspunsul lui, Mefiboset? De ce te uiți la mine? Sunt un câine mort. Hai să citesc asta. Păi ne întoarcem la Esther. Deci, în 2 Samuel 9, versetul 6, și Mefiboset, fiul lui Ionatan, fiul lui Saul, a venit la David, a căzut cu fața la pământ și s-a închinat. David a zis, Mefiboset, și el a răspuns, iată robul tău. David i-a zis, nu te teme, că vreau să-ți fac... Vezi, când David îi spune, nu te teme, sunt sigur omul tremura acolo. David și-a dat seama, săracul, crede că vreau să mă răzbun. Și David începe și îl calmează. Nu te teme, nu te teme, nu mai tremura. Nu te teme, căci vreau să-ți fac bine din pricina tatălui tău, Ionatan. Îți voi da înapoi toate pământurile tatălui tău, Saul. Da? Și vei mânca totdeauna la masa mea. El s-a închinat și a zis, cine este robul tău ca să te uiți la un câine mort ca mine? De multe ori suntem așa. De multe ori suntem așa. Și nu înțelegem că binele care vrea să ne facă Dumnezeu
este nu din pricina noastră, este din pricina Domnului Iisus și din pricina jertfei Lui. Dar când acest lucru e cunoscut doar din punct de vedere al teoriei, există lucru care cerul ți l-a dat, tu ai refuzat pentru că ai zis nu, e prea frumos. Știu despre ce vorbesc. Nu, e prea frumos. Poate nu răspunzi așa, poate nu spui așa, dar exact semnalul, ca să zic așa, care e perceput de cer, e exact asta. E prea frumos asta. Nu, nu. Stau aici jos, patul ăsta nu e pentru mine. Mentalitatea. Cel rău a înțeles un lucru. Dacă robește mentalitatea oamenilor, nu mai are nevoie să facă altceva. Pentru că mintea noastră este viața noastră. Nu trăim nimic deasupra minții noastre. Imposibil. O mentalitate săracă. Când zic săracă în sensul netransformată de cuvântul lui Dumnezeu, e un dușman mai mare decât Satana chiar el însuși. Și de ce? Pentru că Satan nici nu are nevoie să facă nimic. Viața ta e deja un eșec din cauza mentalității. Nu are nevoie să trimite demon sau nu știu ce. Nu. Mentalitatea săracă e de ajuns. Viața e eșec. Mentalitate. Lucruri care nu le trăim. Pentru că credem că sunt prea frumoase. Credem că nu sunt pentru noi. Dar Scriptura spune lucruri deosebite despre cei care cred. Unele sunt prea frumoase. Știi modul nostru cum spunem că nu, asta e prea frumos, nu e pentru noi? Ne formăm o teologie. Nu, asta nu are cum să fie pentru noi, asta a fost pentru ei atunci, știi? Era începutul, știi de ce formăm astfel de teologie? Pentru că nu credem că poate fi pentru noi. Deci e mult mai ușor să construim o teologie, să zicem nu. Asta nu e pentru noi, e pentru ei. Deși nu există nimic care să spună exact asta. Dar ne este mai ușor, nu putem accepta acea binecuvântare. Nu putem accepta să dormim pe patul respectiv. Trebuie să formăm o gândire, nu, e o greșeală, nu e pentru tine. Poate adevăratul proprietar, la miezul nopții o să vină și dacă vede patul lui deranjat, se va supăra pe tine. Mai bine doarmă jos. Și ce e grav cu o mentalitate săracă? Este chiar când te rogi, nu o să aveți rezultat. Pentru că mintea ta determină răspunsurile care o să le ai în rugăciune. De aceea Domnul Iisus zice, atunci când vă rugați, credeți că la ce primiți, a crede inima, mintea determină ce vom primi sau nu. Nu e vorba totdeauna de, ok, Dumnezeu a avut ceva, altceva, ceea ce într-adevăr se întâmplă, dar de multe ori e problema minții noastre. De ce vorbesc azi dimineața despre mintea? Pentru că când suntem în împărăție, e important să punem mintea noastră la zi. Telefonul tău, dacă este un smartphone, tot timpul, dar din când în când se pune la zi. Se face un update. Din păcate, unii din noi ne-am întors de nu știu când, dar nu știu de când a fost ultimul update
al minții noastre. La unii suntem în 2020. Ultimul update a fost în 2012. Dar suntem în 2020. De atunci până acum niciun update. Pentru că este important să înțelegi că într-o împărăție, regele, și citesc acum textul din Ester care l-am mai citit, Ester 3, versetul 1. După aceste lucruri, împăratul Ahasveros a ridicat la putere pe Aman, fiul lui Amedata, Agagitul, l-a ridicat în cinste și i-a pus scaunul mai presus de scaunele tuturor capetenilor care era lângă el. Toți slujitorii împăratului care stăteau la poarta împăratului plecau genunchiul și se închinau înaintea lui Aman, căci așa era porunca împăratului cu privire la el. Dar Mardoheu nu-și pleca genunchiul. Într-o împărație, când facem update minții noastre și să înțelegem ce înseamnă o împărație, într-o împărație, regele are putere să schimbe viața unui om, să ridice viața unui om. Fără ca omul respectiv să fie neapărat. De exemplu, aici Aman. Crezi că Aman aici era mai deștept? Nu. Crezi că caracterul lui era schimbat? Nu. Dar din moment ce regele a zis, te ridic, îți dau o anumită poziție mai înaltă decât cea care ai avut până acum. Ridic scaunul tău deasupra celor, bine, aici e o imagine, da? Nu că erau scaunele aliniate și apoi scaunul lui i s-a pus niște tocuri ca să fie mai înalt. Nu. Deși de obicei, într-o curte, de exemplu, când e vorba de împărat, bineînțeles, scaunul lui e mai impunător și este la o înălțime mai ridicată. Dar asta e doar o imagine. Aman nu este mai deștept, nu este mai bun sau mai rău, e același Aman. Singurul lucru este că voia regelui o tare te ridic. Asta este un rege pământesc. Că nu avem mentalitatea. Și scopul cu care regele l-a ridicat este ca el să aibă mai mult impact, mai mult autoritate. Nu intru în motivul oare a făcut ceva care i-a plăcut regelui, oare a rezolvat anumite probleme ale împărației și că răsplata asta nu știu, textul nu spune. Dar din moment ce regele a ridicat, rege a vrut că el să aibă mai mult impact. Pentru că așa funcționează lucrul într-o împărație. Trebuie să fie ridicat ca să ai mai mult impact. Însă Domnul Iisus n-a ridicat. Dumnezeu prin Iisus n-a ridicat, dar mulți dintre noi încă zicem nu. De ce? Pentru că credem că face asta pentru noi. Când de fapt face asta pentru Ionatan al nostru. Face asta din cauza ce a făcut Domnul Iisus. Și face asta ca numele Domnului Iisus să fie ridicat. Face asta că noi să avem mai mult impact în lucrarea care Domnul nostru ne-a dat. Nu ne ridică pentru noi. Dar când avem încă o mentalitate săracă și credem că e vorba de noi, normal că zicem nu. Nu, asta n-are cum să fie pentru noi. Dar era bine pentru Petru, era bine. La început acolo, la începutul bisericii. Dar noi, nu e pentru noi. În spatele la gândirea asta, este gândirea nu. Camera asta e prea frumoasă pentru mine. Mai bine dorm pe jos. Pentru că mentalitatea noastră nu s-a schimbat, să înțelegem că când un rege ridică pe cineva, e tot pentru slava lui care îl ridică. Când Dumnezeu ne ridică în Domnul Iisus, e ca să avem mai mult impact și că tocmai acest mesaj al împărației și această gândire al împărației cu impactul care îl avem
să se răspândească pe pământ, pentru că Dumnezeu știa, dacă nu aveți impact, nu răspândiți Evanghelia în lumea aceasta. Nu contează câte voință aveți. Fără un impact în lumea aceasta în întuneric, nu răspândiți Evanghelia. De aceea am fost cei care cred în Iisus sunt ridicați. Nu că sunt ei mai deștepți. Nu că sunt ei mai înțelepți. Dar așa a hotărât regele. Și la un moment dat Domnul Iisus se roagă și zice, o, Tată, îți mulțumesc. Oh, deja a trecut ceva timp, va trebui să mă opresc. Zice, Tată, îți mulțumesc. Ai ascuns lucrul acesta la înțelept și la oameni inteligenți, dar ai descoperit pruncilor, ai descoperit copiilor. O, Tată, te laud că ai vrut lucrurile să fie așa. Dumnezeu Tatăl nostru a vrut că cei care cred în Iisus să domine, că cei care cred în Iisus să fie ridicat, că cei care cred în Iisus să aibă impact în această lume întunericului. Nu din cauza că ei sunt mai deștepți, sunt mai cum, nu. Ca mesajul Evangheliei, împăratului nostru, să fie răspândit, e tot pentru slava lui Dumnezeu. E important să ne corectăm mentalitatea. E important să facem update cu mentalitatea noastră. Între ce gândim și ce spune împărația lui Dumnezeu. Altfel, ai un pat frumos care este al tău și totuși dormi pe jos. Și știi ce e șocant? Nu diavol sau demon te-au aruncat pe jos. Tu singur ai ales să dormi pe jos. Incredibil. Mă opresc aici. Dumnezeu să ne ajute să facem update mai des prin cuvântul lui. Que Dieu te bénisse.